Fiara sălbatică. Doi bărbați îmbrăcați în haine de camuflaj, fără nicio emblemă sau semn distinctiv, pășeau hotărâți pe stradă. Cel cu mustață, care era mai înalt, se numea Victor. Până nu de mult fusese militar de carieră în trupele de grăniceri, dar acum, după restructurările de anul trecut, la vârsta de 43 de ani, primise statutul de pensionar. Celălalt, cărunt și cu privirea ageră, se numea Radu. Era șomer și, de când se știa, trăia din venituri ocazionale, dar, ajuns la 39 de ani, își păstrase o singură mare pasiune, vânătoarea. Tocmai această pasiune îi adusese împreună pe acești doi oameni. Se cunoscuseră în desișul pădurii. Acum, amândoi se grăbeau la o întâlnire cu un antreprenor foarte influent. S-au apropiat de o casă impunătoare unde se afla biroul respectiv. Au fost nevoiți să aștepte o vreme până când agentul de pază a anunțat sosirea lor. În cele din urmă, ușa s-a deschis, iar paznicul i-a invitat să-l urmeze în cabinetul directorului. "Oh, vă așteptam deja!" a exclamat cu o ușoară dojană un bărbat îndesat, așezat la un birou masiv din lemn de nuc. "Luați loc, vă rog." După ce i-a analizat cu atenție pe cei doi vânători și a păstrat o pauză teatrală, domnul Drăgan și-a început povestea. Vorbea sigur pe el, domol, apăsând pe cuvinte. "M-am născut într-un sătuc uitat de lume din munții Apuseni, numit Valea Plângerii. Părinții mei nu aveau prea multă carte, trăiau din ce le dădea pământul și pădurea." Spunând acestea, a scos dintr-o cutie de lemn o țigară de foi și a aprins-o, lăsând fumul să se ridice spre tavan. "Aveam 8 ani când prin sat a început să circule zvonul despre o fiară. Câțiva localnici dispăruseră în pădure. Mai târziu, au fost găsite doar resturi, fragmente. Bărbații din sat s-au organizat și au plecat la vânătoare, dar fără succes. Oamenii continuau să dispară unul câte unul. Unii au început să plece din acel loc blestemat, dar familia noastră a rămas. Tatăl meu mergea în pădure împreună cu mama. Era un trăgător de elită și nu credea că vreo sălbăticiune poate fi mai puternică decât carabina lui. Dar, într-o zi, nu s-au mai întors. Niciunul dintre ei. După acea întâmplare, toți au părăsit satul. Pe mine m-a luat o mătușă îndepărtată la oraș, apoi m-a lăsat la o casă de copii. Nu am mai văzut-o de atunci. Au trecut atâția ani. Acum am afacerea mea, am familie, totul pare normal, dar gândul la părinți și la acea fiară nu-mi dă pace. Un amic de la Asociația de Vânătoare Mii v-a recomandat ca fiind cei mai buni." Domnul Drăgan s-a aplecat în față, sprijinindu-și coatele pe masă și i-a privit fix în ochi. "Așa că vreau să mergeți în Valea Plângerii și să mă aduceți fiara. Nu mă interesează dacă e lup, urs sau om. Vreau ca trofeul să stea aici, în cabinetul meu. Dacă mă aduceți dovada, nu voi rămâne dator. Ce ziceți, domnilor? Despre ce sumă vorbim?" a întrebat Radu, cu vocea tremurândă de nerăbdare. Domnul Drăgan a zâmbit scurt, a scos un plic gros și a numărat pe masă 10.000 de lei. "Asta e pentru cheltuieli de drum și echipament. Nu glumesc și vă rog să tratați această problemă cu maximă seriozitate. Aveți la dispoziție o lună." Toți s-au ridicat și-au strâns mâinile și s-au despărțit. Radu și Victor au plecat spre casele lor, înțelegându-se să pornească la drum chiar a doua zi. Dimineața următoare, la prima oră, s-au întâlnit la gară. În spate aveau rucsacuri voluminoase, iar armele erau bine ascunse în huse. "Auzi, Victor, poate coborâm la prima stație, bem banii ăștia și îi spunem că am pierdut urma?" a propus Radu, mai mult în glumă. Îi plăcea vânătoarea, dar perspectiva unei călătorii lungi și a unor posibile probleme nu îl încânta prea tare. Victor părea însă frământat de ceva încă de dimineață. Tăcuse tot drumul,
dar acum i-a răspuns tăios. Nu, frate, i-am dat cuvântul meu de onoare acelui om. Așa că eu merg acolo și aduc fiara. Dacă vrei să rămâi, rămâi. Hai mă, ce ai? Nu refuz. Am zis și eu așa. Nu dau înapoi. S-au urcat într-un vagon de tren, iar pe fereastră au început să curgă păduri nesfârșite. Noaptea s-a dezlănțuit o furtună cumplită. Tunetele bubuiau de parcă pământul se cutremura din temelii, iar ploaia a bătut în geamuri ca un zid de apă până dimineața. În a treia zi de drum, vânătorii au coborât într-o stație mică, numită Piatra Arsă. Au întrebat de satul Bradu, cea mai apropiată așezare de Valea Plângerii. Lângă gară stătea o Dacia 1310 veche, ruginită, care părea să se țină întreagă doar din vopsea. Șoferul a acceptat bucuros să îi ducă până la Bradu pentru o sumă modică. Pe taximetrist îl chema Grigore. Părea să aibă vreo 50 de ani, dar dinții lipsă și fața brăzdată de vânt îl arătau mult mai bătrân. Vorbea peltic și râdea într-una. No, dar ce treabă aveți voi la Bradu? A întrebat Grigore, trântind cu putere portiera mașinii sale. Dar ție ce-ți pasă? A întrebat Victor de pe bancheta din spate. Am înțeles, gata, tac. Vreme de jumătate de oră au mers în tăcere. Apoi Radu, ca să mai spargă liniștea, a întrebat. Auzi, nea Grigore, dar cam scump ne iei, nu crezi? Scump? Păi până la Bradu sunt 35 de kilometri, asta unul la mână. Ieri a plouat de a rupt, asta 2. Și în al treilea rând, mi-e o sete de nu mai văd drumul. A început să râdă, zgâlățindu-se tot, iar mașina a dansat periculos pe drum. Curând, Radu a înțeles că prețul era justificat. Drumul, sau mai bine zis făgașul adânc de noroi, era complet desfundat. Dacia derapa în toate direcțiile, iar de câteva ori s-au împotmolit atât de rău, încât pasagerii au trebuit să coboare și să împingă, intrând până la genunchi în glod. Cei 35 de kilometri i-au parcurs în 3 ore. Când Grigore i-a lăsat la marginea satului Bradu, erau plini de noroi și epuizați. Se apropia ora 19, așa că nu le rămânea decât să caute un loc de noptat în sat. Întregul sat Bradu consta din 2 ulițe strâmbe și vreo 30 de case mici, cenușii. Au bătut la câteva porți, dar au fost refuzați. În cele din urmă, au văzut pe drum un bărbat care venea spre ei cu un mers nesigur. S-a prezentat Toma și le-a întins o mână aspră, plină de cicatrici. Căutați adăpost? Haideți la mine, a zis el simplu. Văzând că Victor se uita insistent la mâna lui tremurândă, Toma a explicat, parcă scuzându-se. M-a curentat, domnule. Am vrut să repar niște cabluri pe stâlp și acolo erau 380 de volți. Minune că am scăpat cu viață. De atunci nu mai sunt om întreg. Casa lui Toma era la marginea satului, o construcție dărăpânată. I-a poftit înăuntru și a dispărut undeva în spate. Radu a început să studieze interiorul sărăcăcios, în timp ce Victor și-a scos arma și a început să o curețe. Casa avea 2 odăi mici. Într-una era o sobă mare, o masă de lemn și 2 taburete, iar în cealaltă un pat de metal și un cufăr mare. Vânătorii și-au lăsat bagajele pe cufăr și s-au așezat pe taburete. Deși satul avea curent, la Toma părea să fie tăiat. Au stat așa până s-a lăsat întunericul. Era deja ora 22 când Toma s-a întors. Părea confuz și a privit mirat, de parcă uitase că are oaspeți. No, ați adus ceva?" a întrebat el cu o voce răgușită. Ce să aducem? Păi, de mâncare sau ceva de băut." Victor s-a încruntat, dar Radu a sărit repede, a scos din rucsac 2 conserve și le-a dat lui Toma. Acesta a mormăit ceva și s-a dus într-un colț.
Liniștea s-a așternut peste casă, doar vântul șuiera pe la ferestre. Vânătorii s-au culcat îmbrăcați. S-au trezit în zori. Toma nu era nicăieri. Au ieșit în uliță. Era ora 06. Satul începea să se trezească. O femeie lega o capră de un gard. "Sărut mâna!" a strigat Radu. "Cum ajungem la Valea Plângerii?" Femeia s-a oprit, l-a privit ciudat și a arătat spre pădure. Când au făcut câțiva pași, ea a spus cu o voce plină de milă: "Mai bine nu mergeți acolo." "De ce? E vreo fiară acolo sau ce?" a întrebat Radu. "Dacă știți, de ce vă mai duceți?" "Ducă-se naibii de treabă," a răspuns ea ursuză și le-a întors spatele. Vânătorii au ridicat din umeri și au intrat în pădure. Imediat după sat, vegetația devenea densă. Drumul spre Valea Plângerii se mai distingea vag, dar era năpădit de tufe și lăstari, semn că nimeni nu mai trecuse pe acolo de 10 de ani. Își încărcară armele și încercară să țină poteca, dar după 10 minute aceasta a dispărut complet. Victor a scos busola, a stabilit direcția și au pornit direct prin Desiș, alegând locurile mai puțin abrupte. Deși pe hartă părea aproape, terenul accidentat le-a îngreunat înaintarea. Au mers toată dimineața, dar Valea Plângerii nu se arăta. S-au oprit să mănânce într-o poiană mică. Pădurea foșnea, scârția și trosnea în jurul lor. Odată, Radu a ridicat arma brusc, crezând că vede un lup, dar Victor i-a pus mâna pe țeavă. "Stai, mă, vânătorule! Ai făcut armata măcar?" "Ce armată?" s-a rățoit Radu. "Eu în 10 ani de bătut pădurile am învățat mai multe decât tine în cazarmă." Da, nu-mi spune, fii atent pe unde calci." "Uite, Radule, nu te supăra," a continuat Victor pe un ton mai împăciuitor. "Eu știu tactică, știu să mă camuflez, am rezistență. Tu știi să aștepți vânatul, să tragi la zbor. Dar aici e nevoie de mai mult. E ca o anchetă. Căutăm, găsim, neutralizăm. Eu nu exclud varianta că fiara e un om. Vrei să zici că Valea Plângerii e locuită? Nu știu nimic. Hai să grăbim pasul. Mai bine dormim într-o casă părăsită decât sub cerul liber." Soarele se apropia de asfințit când Victor s-a urcat într-un brad înalt să cerceteze zona. "Am văzut ceva," a strigat el coborând. Într-o vale, nu departe, sunt câteva acoperișuri. Ajunseră la prima casă când întunericul era deja total. Mergeau cu lanternele aprinse. Valea Plângerii era un șir de 11 case aliniate de-a lungul unui drum năpădit de buruieni. S-au apropiat de prima locuință și au încremenit. Prin geamul mic se vedeau umbre mișcându-se pe pereți, luminate de o flacără slabă. Victor a urcat pe prispă și a bătut în ușa întredeschisă. Nimeni nu a răspuns. A împins ușa și au intrat. În camera strâmtă nu era nimeni, dar în soba mare ardea focul, iar aerul mirosea a fum. Pe masă, doar 2 oblide de lemn. "Poate au ieșit puțin," a șoptit Radu, simțind un fior rece pe șira spinării. Au verificat și casa de vis-a-vis. Și acolo ușa era deschisă, și acolo focul ardea în sobă, dar nici urmă de om. Au ieșit în stradă. Liniștea era apăsătoare. Doar un hurez se auzea undeva departe. "Ce naiba e asta?" a mărâit Victor, care începea să-și piardă răbdarea. Dacă erau părăsite, înțelegeam. Dar așa, parcă au intrat toți în pământ când ne-au auzit. Au ajuns la ultima casă. Aici ușa era zăvorâtă pe dinăuntru. Au început să bată cu putere. "Deschide!" a strigat Radu. "Plecați! Plecați de aici!"
S-a auzit o voce pițigăiată și speriată din interior. Suntem vânători. Nu vă facem nimic. Avem treabă aici. Nu voi sunteți. Vocea a scăzut într-o șoaptă neinteligibilă. Unde sunt oamenii? A insistat Radu. În case. Cine umblă noaptea pe afară? Nu au mai primit niciun răspuns. Au spart ușa unei case vecine, s-au instalat, au mâncat ceva rapid și au blocat intrarea cu o masă. Radu nu a putut dormi. I se părea că aude pași în jurul casei, respirații grele lipite de perete. Victor părea să doarmă, dar ținea mâna pe armă. Dimineața de vreme, cineva a început să bată în ușă cu putere. Victor a sărit ca ars. Cine e? Eu. Ștefan, a răspuns o voce mirată. Victor a deschis. În prag stătea un bătrânel mic de statură, cu o barbă albă până la piept, îmbrăcat într-o pufoaică veche. A voi cine sunteți, măi oamenilor? Suntem vânători. Eu sunt Victor, el e Radu. Avem treabă aici. Am înțeles. Eu sunt starostele, Moș Ștefan. Moș Ștefan, noi am bătut azi noapte, dar nu ne-ai deschis. Păi noaptea nu se umblă pe aici. E periculos, a zis bătrânul și s-a întors spre casa lui. Vânătorii au ieșit să inspecteze satul pe lumină. Casele erau vechi, dar îngrijite, curțile măturate. Au intrat apoi la Moș Ștefan. Bătrânul se ruga în fața unei icoane vechi. Când a terminat, i-a invitat să se așeze. Hai să beți un ceai. A pus pe masă 2 căni de tablă cu un lichid aburind. Mirosea a zmeură, a mentă și a ceva necunoscut, dar plăcut. Altceva n-am, a zis el scuzându-se. E ceai din pădure, ăsta mă ține pe mine în viață. Au gustat cu prudență, dar licoarea era dulce și revigorantă. Moșule, dar unde-s oamenii? A întrebat Victor. S-au dus, toți s-au dus. De vreo 20 de ani. Am rămas doar eu. Și de fiară ce știi. Bătrânul a scăpat lingura din mână și a făcut ochii mari de groază. Voi de ea știți? De aia au fugit toți, altfel ne mânca pe toți. Și tu cum de mai trăiești? A întrebat Radu bănuitor. Eu știu secretele locului. Nu ies noaptea, nu mă duc adânc în pădure. Și fiara știe că eu sunt aici. Ne respectăm teritoriul. E diavolul pe pământ. Maică. 3 metri are, blană albă și nu moare niciodată. Gloanțele trec prin el ca prin apă. Cei 2 au schimbat priviri sceptice și au plecat să cerceteze împrejurimile. Au trecut de un cimitir vechi cu cruci de lemn putrezite și au urcat pe un deal. De acolo se vedea o râpă uriașă, un fel de crater natural cu diametrul de câțiva kilometri. Localnicii îi spuneau Vizuina. Dacă ai fi fiară, unde te-ai ascunde? A întrebat Victor, privind prin binoclu. Cât mai departe de oameni, a zis Radu. Uite, acolo jos, în mijlocul craterului, e un pâlc de copaci deși. Pare locul perfect. S-au întors la casă, au mâncat și s-au odihnit. Seara, Moș Ștefan a venit să-i avertizeze din nou să se închidă în casă înainte de apus. Noaptea a trecut greu. Radu a avut coșmaruri, iar Victor s-a trezit brusc strigând la cineva invizibil, te prind eu, nemernicule. Auzise pași clari chiar lângă fereastră. A doua zi, hotărâți, au coborât în crater. Pădurea de jos era de nepătruns, plină de copaci căzuți și mărăciniși. Se simțeau urmăriți. La un moment dat, Radu a observat că potecile pe care mergeau se despărțeau subtil. A ridicat privirea și, la 100 de metri distanță, a văzut o siluetă masivă, albă,
strecurându-se printre copaci. A ochit, dar în aceeași secundă a auzit un șuierat scurt. Victor a scos un urlet de durere. O săgeată scurtă, de arbaletă, i se înfipsese adânc în umăr. M-a lovit. Creatura dispăruse. Radu l-a pansat pe Victor cât a putut și l-a ajutat să iasă din crater. Drumul de întoarcere a fost un chin. Când au ajuns în sat, Victor ardea de febră. Rana se învinețise urât, săgeata fusese otrăvită. L-au așezat pe pat în casa lui Moș Ștefan. E de rău, a zis bătrânul, punându-i comprese reci. Și pe mine m-a mușcat odată. Uite! Și-a suflecat mâneca, arătând o cicatrice urâtă, circulară, pe antebraț. M-a înșfăcat, dar i-am dat cu o bâtă în cap și m-a lăsat. Deci e om? A întrebat Radu șocat. E diavol. Victor delira. Radu și-a dat seama că prietenul lui va muri dacă nu găsește un antidot. Cel care trăsese săgeata trebuia să aibă leacul. Fără să mai stea pe gânduri, a luat arma și a plecat înapoi spre crater, deși se însera. A ajuns în mijlocul craterului pe o lună plină care lumina totul straniu. În centrul desișului a găsit un stejar imens. La baza lui, pământul părea tasat. A făcut un pas și solul s-a surpat sub el. A căzut într-o groapă, nu foarte adâncă. S-a ridicat, a aprins lanterna și a văzut un tunel săpat în pământ, sprijinit cu bârne de lemn. A înaintat cu inima cât un purice. Tunelul ducea într-o serie de încăperi subterane. Într-una erau rădăcini și fructe uscate, în alta, piei de animale. Pe un perete erau stivuite cranii de animale, cergi, ludi, urși. Mirosul era greu, de pământ și mucegai. Dintr-un colț întunecat, o voce groasă a rupt tăcerea. Stinge lumina! Radu a îndreptat arma spre sunet, tremurând. Arată-te! O lampă cu gaz s-a aprins. Pe un pat de scânduri stătea un uriaș. Avea peste 2 metri, părul alb, lung și încălcit, și purta o mantie făcută din bucăți de blană de iepure și oaie, cu sute grosolan. Era un om, un bătrân extrem de masiv, cu ochi striști. Tu ești fiara? A întrebat Radu. Așa îmi spun ei, eu sunt Gavril. Pământul ăsta e blestemat, tinere. Eu doar încerc să-i țin departe. Ai tras în prietenul meu. E pe moarte. Îmi trebuie antidotul. Gavril s-a ridicat grăi. Părea inofensiv în ciuda staturii sale. Nu am vrut să-l omor. Am vrut doar să vă sperii, să plecați. Oamenii nu au ce căuta aici. Pădurea cere tribut. Eu am rămas să plătesc pentru toți. Familia mea a murit aici. Toți au murit. Doar eu am rămas să păzesc. S-a dus la o nișă și a luat o cutie cu o pulbere cenușie. Pune-i asta pe rană. E din plante. O să-și revină. Radu a înșfăcat cutia și a fugit, lăsându-le pe Gavril în vizuina lui. A alergat tot drumul înapoi, mânat de speranță. Când a intrat în casă, Moș Ștefan stătea lângă pat, cu capul plecat. Victor nu mai respira. A murit acum un ceas, a zis bătrânul. Radu a încremenit. A deschis cutia cu antidot. Moș Ștefan s-a uitat în ea și a pufnit disprețuitor. Asta-i coajă de stejar pisată. Nu e niciun leac. Te-a păcălit. Ceva s-a rupt în interiorul lui Radu. Durerea s-a transformat într-o furie oarbă și a reîncărcat arma cu gesturi mecanice. Nu a spus un cuvânt. A ieșit din casă și a alergat înapoi spre crater, urlând de furie. L-a găsit pe Gavril afară, lângă stejar. Bătrânul uriaș privea cerul. Când l-a văzut pe Radu, a vrut să spună ceva,
dar vânătorul nu i-a dat ocazia. 2 focuri de armă au spart liniștea văii. Gavril a căzut secerat. Radu s-a apropiat de trupul inert. Nu simțea nicio satisfacție, doar un gol imens și greață. Trebuia să ducă dovada. A scos un sac de pânză cauciucată din rucsac. Ceea ce a urmat a făcut mecanic, încercând să nu privească, să nu gândească. A strâns sacul greu la gură, l-a legat bine și l-a băgat în rucsac. S-a întors în sat la ora 04 dimineața. A intrat în casă și a trântit sacul pe masă, în fața lui Moș Ștefan. Poftim! Uite fiara! Bătrânul s-a albit la față. A desfăcut sacul cu mâini tremurânde. Când a văzut chipul lui Gavril, încremenit în moarte, a făcut semnul crucii. Doamne apără, chiar l-ai dovedit. Radu privea fix la gura deschisă a fiarei. Gavril, în ciuda vârstei, avea dinții albi și puternici. Îi lipseau însă 2 incisivi superiori și un canin, lăsând un gol distinctiv. Privirea lui Radu s-a mutat apoi pe mâna lui Moș Ștefan. Bătrânul își ținea mâna pe masă. Cicatricea, urma mușcăturii de pe brațul starostelui, se potrivea perfect cu dantura lui Gavril. Golurile din zâmbetul mortului corespundeau exact cu pielea intactă din mijlocul cicatricei. Radu a simțit cum îi se face rău. Gavril îl mușcase pe Ștefan. Dar Ștefan spusese că fiara e un diavol, un animal. Știa că e om. Știa cine e, îl lăsase pe Radu să ucidă un om nebun. Poate, dar un om care doar își apăra singurătatea. Acum o să fie liniște, a zis Ștefan, evitând privirea vânătorului. L-au îngropat pe Victor lângă cimitirul vechi. Radu și-a luat lucrurile și trofeul sigilat hermetic. Nu mai voia banii, nu mai voia nimic, doar să plece din acel loc blestemat. Înainte de a ieși din sat, s-a uitat înapoi. Pe dealul de deasupra caselor, la marginea pădurii, a văzut o siluetă. Părea o creatură mare, albă, care stătea în 2 picioare și îl privea. Radu a închis ochii strâns și i-a redeschis. Silueta dispăruse. Sau poate nu fusese niciodată acolo. A grăbit pasul spre Bradu, fără să se mai uite în urmă, lăsând în valea plângerii secretele care nu trebuiau dezgropate niciodată.